Open Money oferă un set de instrumente care îți permit să vezi cum sunt cheltuiți banii publici de către instituțiile de stat. Pe prima pagină poți vedea informații generale despre seturile de date introduse în sistem. Aici este afișat topul companiilor ordonat după sumele contractelor cu statul din perioada 2015-2016. Tot aici puteți vedea topul instituțiilor după sumele contractelor și topul persoanelor beneficiare a contractelor. De asemenea, putem vizualiza un caz suspicios detectat automat de sistemul nostru și mai jos, top contracte înregistrate în sistem. Pentru a obține mai multe informații care ne interesează, putem folosi pagina Caută, unde vom face o căutare conform unui cuvânt cheie prin toate elementele sistemului, companii, persoane și instituții. Aceeași informații o putem vedea pe paginile dedicate lor. De exemplu, vom căuta compania Dita Est Farm. Pentru aceasta este de ajuns să introducem un cuvânt cheie și putem alege din rezultate compania dorită. Pe această pagină putem vizualiza informațiile generale despre această companie, structura organizațională, activitățile care le desfășoară și structura organizațională sub formă de graf. Dacă selectăm un nod din acest graf, putem vizualiza informații adiționale despre compania dată și trece pe pagina sa pentru a vedea mai multe informații. De asemenea, la acest graf putem schimba complexitatea lui, astfel alegând o complexitate mai mare. Vom vedea nu doar companiile cu relații directe, dar și structura organizațională a entităților juridice, astfel obținem un graf mai complex și o vizualizare mai generală asupra subiectului. Acest graf poate fi analizat într-un format mai mare apăsând butonul Full Screen sau putem folosi un cod pentru a insera acest graf într-o altă pagină web sub formă de embed. Mai jos, în caz că această companie are înregistrate contracte cu instituțiile de stat, vor fi afișate toate contractele sale. Pentru a vizualiza informații despre o persoană înregistrată în sistem, vom trece pe pagina sa prin mai multe metode. Prin efectuarea unui click pe butonul Vezi detalii din graf, prin căutarea acestei persoane după nume pe pagina Persoane, prin căutarea acestei persoane pe pagina Caută în blocul cu rezultate Persoane. Pe pagina dată vizualizăm graful de relații al acestei persoane cu mai multe companii. Persoana este identificată doar după nume și prenume, astfel sunt afișate toate companiile care au o anumită relație, administrator sau fondator, cu o persoană de la noi din sistem, dar nu o persoană fizică anume care nu poate fi identificată precis. Deseori va fi cazul când sunt mai multe persoane cu același nume și prenume, care nu sunt identificate ca persoane diferite de sistemul nostru și sunt afișate toate companiile. Cu acest graf pot fi executate aceleași acțiuni ca și în cazul grafului unei companii, vizualizare pe tot ecranul, de obținut un cod embed sau de schimbat complexitatea grafului. În pagina Cazuri suspicioase putem vizualiza grafurile a mai multor situații detectate automat de sistem ca un caz suspicios care merită investigat ulterior. Un caz suspicios are loc atunci când o persoană fizică, cu ajutorul a mai multor companii subordonate, cu care are o anumită relație de administrator sau fondator de grad diferit, are contracte cu aceeași instituție. Este nevoie de o investigație amănunțită pentru a confirma aceste acțiuni, dacă aceste companii aparțin aceleiași persoane sau a două persoane diferite care sunt TIS. Asemenea cazuri pot fi detectate și cu ajutorul paginei Conexiuni într-un regim semi-automat. Pe această pagină trebuie să indicăm numele instituției și numele unei persoane și vom detecta toate posibilele conexiuni între aceste două entități dacă există. Conexiunile pot fi de grad diferit, astfel o conexiune de complexitate mai mare scade probabilitatea că această situație este intenționată, dar în același timp pot fi detectate anumite scheme complicate care pot fi dovedite printr-o investigație ulterioară. Abonați-vă la newsletterul Open Money pentru a fi informat despre noile funcționalități și încărcarea noilor seturi de date în aplicație. Pentru a ne scrie, folosiți formularul de contact. Analizați, investigați și hai să combatem corupția împreună!